găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură generală pentru săptămâna cuprinsă între 17 și 23 noiembrie. Așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Berbec, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură colectivă, o lectură generală, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Berbec. Și haideți să vedem cu ce energie începeți săptămâna 17 până pe 23 noiembrie inclusiv. Ce energie au dragii mei din Berbec în această săptămână? Care este energia? Energia este aceea a unui 6 de monede. Un 6 de monede care îmi vorbește de a dărui, de a primi și de a dărui. Sunteți poate într-o perioadă în care vreți să faceți lucrurile drept, poate să fiți un pic mai echilibrați, nu știu, poate pe finanțe sau în general pe chestiuni poate legale, da? Să faceți o analiză mai bună financiară. Da? Și să aveți totuși grijă și de alte energii care ar putea să profite de bunătatea voastră în această săptămână. Haideți să mergem mai departe și să vedem cu ce vine această nouă săptămână pentru voi, dragilor, în general, da, pe toate aspectele astea ale vieții. Să vedem ce ne spune tarotul pentru muncă, pentru bani, pentru dragoste. Ce vine pentru dragii mei din Berbec în săptămâna 17-23 noiembrie? Să vedem. Și avem săptămână destul de interesantă, dragilor. Haideți să vedem. Ce gândiți? Ce gândiți? Un 7 de bâte. Un 7 de bâte care îmi vorbește de foarte multă hotărâre. Sunteți hotărâți să vă apărați convingerile sau ceea ce voi ați reușit să obțineți, să vă mențineți poziția. Cumva sunteți foarte determinați și încercați să protejați ce deja aveți. Aveți o mare perseverență și cumva este cineva care iese în evidență, ori voi, ori altcineva, dar de care voi simțiți nevoia cumva să vă protejați. Ce sprijin puteți avea? Cred că sprijinul cel mai important este totuși un pic de odihnă. Avem un 4 de spade. Sprijinul pe care îl puteți obține poate este tocmai acesta, să vă cam îndepărtați de tot ceea ce vă deranjează, vă pune nervoși, vă agită într-un fel sau altul. Sau mai putem vorbi și de faptul că tăcerea iară vă poate ajuta. Tăcerea și odihna. Poate unii dintre voi chiar aveți nevoie și de o odihnă medicală, aș spune, de vreun concediu medical, posibil și lucrul ăsta. Pe partea muncii și a banilor. Pe partea muncii și a banilor avem un 2 de monede. Sunteți destul de adaptabili, destul de echilibrați. Vă gestionați foarte bine resursele, sunteți destul de agili, să țineți așa sub control atât banul cât și munca.
Și de asemenea eu aș spune că reușiți cumva să vă și adaptați destul de bine la anumite circumstanțe care țin ori de viața profesională, ori de bani. Cum sunteți voi în acest moment? Sunteți bine, sunteți stabili cu acest 4 de bâte și aș spune că aveți o anumită siguranță la nivel social, în primul rând, și aveți o bază solidă. Eu aș spune că în acest moment există ideea de a primi pe cineva în viața voastră, aveți o predispoziție de a fi de acord ca cineva să intre în viața voastră. Da, și să se bucure oarecum și de ce aveți voi. Care ar fi obiectivele săptămânii acestea? Obiectivele ar fi, avem Marele Preot. Obiectivele voastre ar fi unele în care vreți să dobândiți un studiu, vreți să vă perfecționați. Poate în ambitul ăsta al educației. Sau poate, unul din obiective e să vă iasă o negociere. Să vă iasă o negociere. Și să vă iasă ceva pozitiv în urma unei negocieri, mai bine zis. Ce piedici pot apărea? Și avem spânzuratoare, piedicile care pot apărea în această nouă săptămână de noiembrie, aș putea să zic că are de văzut ori cu o persoană, ori cu chiar incapacitatea voastră de a vedea lucrurile foarte clar. Și a faptului că nu știu eu cât de dispuși sunteți voi să vă asumați anumite riscuri. Asta ar putea fi o piedică. Ar putea fi o piedică și ar putea fi un blocaj destul de, cum să spun eu, unde parcă nu prea poți să faci nimic. Uite, vă dau un exemplu. Piedica asta poate să fie pur și simplu un autoblocaj. Dar de ce? Tu ai vrea să schimbi ceva. Dar e posibil ca anumite lucruri, anumite situații să nu-ți permită să o faci, să faci acest schimb. Și aici vă dau un exemplu clar. Presupunem că e soț-soție, soțul muncește, soția acasă cu copii, soția ar vrea să facă o carieră, poate să mai termine vreun curs, dar activitatea pe care o are ea în incinta căminului o blochează. Da? Pentru că trebuie să aibă grijă de casă, de copii și așa mai departe. Și nu poate să facă această schimbare, să se ocupe de propriile ei aspirații. Și aceasta poate să fie un blocaj. Așa că piedicile pot fi de mai multe feluri. Dar, per general, așa, e vorba de o incapacitate a voastră de a vedea anumite lucruri clare și de a nu îți asuma riscuri. Iar asta poate să fie, într-adevăr, o piedică, un obstacol. Da? Ar trebui să vedeți situația care vă interesează pe voi dintr-o perspectivă cu totul nouă, da? Și să încercați oarecum, sau poate un sacrificiu pe care îl faceți, un sacrificiu voit pe care îl puteți face. Da? Sau poate piedica ar putea veni și din faptul că depindeți de o anumită persoană. Ce vine în această săptămână? Un 5 de spade. Această săptămână vine cu ideea că nu trebuie să gândești că ai să pierzi. Nu trebuie să gândești impulsionat de furie sau de ură, sau că nu merită să lupți, sau să
ai această atitudine de ură, poate față de cei care nu te apreciază, da? Mare atenție în această săptămână, pentru că puteți răni foarte ușor folosind cuvintele, da? Deci ce vine pentru voi vine cu un pic de atenție la ce scoateți pe guriță, pentru că acest 5 de spade arată foarte multă furie, foarte multă ură, din motivele pe care tocmai vi le-am expus, și în afară de asta se cere un pic de pondere, da? Se cere un pic de control asupra impulsivității voastre. Haideți să vedem și ce mesaj important au îngerii de spus pentru voi, dragii mei, din Berbec. Și el avem îngerul Eiael și spune așa: cunoașterea misterelor, a secretelor vor veni foarte ușor. O schimbare pozitivă apare la orizont. Așa că păstrați-vă, dragilor, păstrați-vă răbdarea, încercați să nu răspundeți la provocări, pentru că e posibil într-adevăr să fiți provocați, așa cum bine am văzut cu acest 5 de spade, în care alegeți-vă luptele, da? Alegeți-vă luptele și nu răspundeți cu... Mai bine vă detașați și nu răspundeți cu ură sau cu răzbunare sau cu furie. Da, pentru că, uite, schimbări pozitive se apropie de voi și, în afară de asta, aceste schimbări pozitive pot veni în urma unor informații pe care le vei obține foarte ușor, dar nu neapărat prin violență, prin agresivitate. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru această nouă săptămână din noiembrie. Eu vă mulțumesc ca de obicei pentru prezență, vă mulțumesc pentru like-uri, pentru faptul că v-ați abonat, pentru comentariile frumoase, pentru distribuiri. Sunteți deosebiți și sunteți minunați și vă mulțumesc tuturor. Până, desigur, și pentru cei care poate nu v-ați abonat, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut, dacă mai doriți să vedeți astfel de lecturi, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit și desigur nu uitați de clopoțel, da? E cel care vă trimite notificări atunci când fac lecturi noi. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, eu vă doresc o săptămână minunată, o săptămână așa cum vă doriți voi. Din partea mea, multă energie pozitivă, tot binele din lume și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.